Bun găsit la meditația de seară despre ca să pot deosebi binele de rău. Strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Familiarizarea cu scripturile dezvoltă capacitatea de discernământ între bine și rău și întărește sufletul împotriva atacurilor lui Satan. Biblia este o sabie a Duhului care nu va da greș niciodată în învingerea adversarului. Ea este singura călăuză demnă de încredere în domeniul tuturor aspectelor legate de doctrină și practică. Motivul pentru care Satan deține o putere atât de mare în dominarea minții și a inimii oamenilor este faptul că aceștia nu au făcut din cuvântul lui Dumnezeu sfătuitorul lor personal și nu și-au verificat conduita prin intermediul testului veritabil al Scripturii. Biblia este cea care ne indică traseul precis pe care trebuie să-l urmăm pentru a deveni moștenitori ai slavei.